Întoarcerea din 3 mișcări. Așa numită întoarcere din 3 mișcări se efectuează atunci când lățimea drumului este mică și nu permite întoarcerea printr-un singur viraj. Pentru o executare corectă, se alege locul de întoarcere și se oprește lângă bordură. Se semnalizează stânga și ne asigurăm spate și lateral. Rotim volanul maxim stânga și pornim cu o viteză foarte redusă până în momentul în care automobilul ajunge aproape perpendicular pe axul drumului, după care se oprește și se rotește volanul către dreapta. Se selectează treapta mersului înapoi, ne asigurăm spate, lateral și față și pornim înapoi cu viteză redusă. Oprim, după care ne asigurăm, semnalizăm stânga și pornim înainte.